Măslinul este un simbol al soarelui și al libertății. Nu este făcut să stea în ghiveci și cu siguranță nu în sufragerie. Este un pom care trebuie să simtă aerul liber, razele soarelui și să se înrădăcineze adânc în pământul în care îi dă viață. Azi îi dăm drumul în natură, azi e ziua lui cea mare. Pregătesc acum locul pentru plantare. Măslinul are câteva pretenții. Îi trebuie spațiu pentru a se dezvolta și mult soare. Așa că locul trebuie să fie bine iluminat pe parcursul zilei. Fac un cerc folosind hârlețul și mișcări perpendiculare pentru a tăia iarba cu căzmac. Nu e loc de fasoane aici, trebuie să merg adânc ca rădăcinile să aibă spațiu să se dezvolte. Totul trebuie să fie pregătit corect pentru a nu avea surprize mai târziu. Fac o groapă de cam 40-50 de centimetri adâncime, cam cât un strat de gânduri bune pentru măslinul nostru. Solul este afânat, drenant, ușor nisipos, ideal pentru măslin. Nu trebuie să adaug nimic pentru că pământul deja face treabă bună. Un sol care permite apa să se scurgă, dar care reține suficient pentru a nu lăsa pomul să sufere de sete. Asta este cheia. De fapt, măslinul nu prea se înțelege cu solurile grele sau prea umede, așa că, dacă aveți un sol ca al meu, e perfect. Dacă nu, aveți grijă să adăugați un pic de nisip pentru a-l aerisi. Cu ghiveciul măsor volumul gropii și trebuie să fie mult mai mare decât ghiveciul, ca să ofere suficient loc pentru rădăcini. Mă uit atent și realizez că groapa nu este suficient de adâncă, așa că mă apuc să o adâncesc puțin, pentru a fi sigur că rădăcinile vor avea loc să se dezvolte așa cum trebuie. Am mai adâncit groapa și pregătesc măslinul pentru plantare. Adâncimea chiar contează. Nu trebuie să fim leneși în această privință. Rădăcinile au nevoie de spațiu să se ducă în jos, nu să bată în tavan. Ideal e ca groapa să fie de cel puțin dublu adâncimii ghiveciului, atât pe verticală cât și pe orizontală, pentru ca rădăcinile să găsească ușor drum în noul sol. A stat o perioadă lungă de timp, iar rădăcinile s-au cam încălcit între ele. Le eliberez ușor, le descălcesc ca să-l ajut să-și reia creșterea în solul nou. Încerc să nu rup nimic, dar nici nu-l las cu ghemele astea strânse. Dacă tot e liber, să și simtă libertatea. Între fundul gropii și rădăcini rămâne destul spațiu. Acolo pun din pământul scos mai devreme. Nivelul rădăcinilor trebuie să fie cam la nivelul solului sau ușor mai jos, 2-3 cm. E un detaliu mic, dar contează mult. Pe fundul gropii nu adaug îngrășământ. La început, plantele n-ar trebui răsfățate. Au nevoie să-și întindă singure rădăcinile în toate direcțiile. Să muncească un pic. E ca atunci când frigiderul este gol și ești nevoit să ieși la cumpărături. Dacă găsești totul la îndemână, nu te mai miști nicăieri. La fel va face și măslinul. Se va mulțumi cu ce le oferim noi. Nu va merge în căutarea nutrimenților, deci nu va înrădăcina. Rădăcinile sunt acum așezate corect, la nivelul solului, poate 3-4 cm mai jos, exact cât trebuie. Încep să completez cu pământ scos din groapă. Nu aduc alt sol din altă parte, folosesc ce am aici, ca planta să se obișnuiască cu noul loc. Pe parcurs îngrop și bucățile de iarbă tăiate de la suprafață, au rădăcini, sunt materie organică și pot ajuta la formarea unei mici comunități de microorganisme, exact ce are nevoie un pom ca să se simtă bine de la început. Tasez solul pe măsură ce adaug, având grijă să nu las goluri, apoi tasez ușor, călcând în jurul rădăcinilor, nu peste ele. Este important ca pământul să fie ferm, dar nu bătătorit. Rădăcinile trebuie să aibă contact cu solul, dar și spațiu să respire. Totul trebuie făcut cu grijă, nu ne grăbim. Acum nu plantez doar un pom, ci investesc timp într-un viitor copac. Este o diferență. Urmează poziționarea în verticală a plantei și fixarea ei cu ajutorul a 3 bețe de bambus. Un singur băț, înfipt lângă trunchi, nu este indicat. Riscăm să provocăm rănii rădăcinilor tinere și nu vrem să stricăm ce tocmai am așezat cu grijă. Așa că folosesc 3 bețe pe care le poziționez în jurul plantei la distanță egală. Le înclin ușor și le prind sus, formând o mică piramidă.
Fixezi planta bine, puțin mai jos de unde începe coroana, destul cât să stea dreaptă. Trebuie susținută, nu ținută în captivitate. În imagine se vede pământul ridicat sub formă de movilă, chiar lângă trunchi, și nu e bine. Trebuie de fapt să facem invers, o mică gropiță, ca un bol, care să ajute la direcționarea apei spre rădăcini, fie că e ploaie, fie că udăm noi. Apa trebuie să ajungă acolo unde contează, nu să fugă la vale. Eu am făcut movil aici doar ca să vă arăt că nu este o idee bună. Acum corectez și procedez la udare abundentă, așa cum se face la plantare. Suntem în perioada ideală pentru plantare, primăvara. Pământul e reavăn, temperaturile cresc treptat, iar măslinul are timp să se aclimatizeze până la iarnă. În primii ani, mai ales dacă avem ierni cu nopți geroase, e bine să protejăm pomul cu agril, o pânză textilă, care păstrează căldura în interior. Dar atenție, după trecerea gerului, agrilul trebuie dat jos. Agrilul protejează doar de frig, doar de nopțile geroase. În soare, sub agril se pot dezvolta temperaturi destul de ridicate și pot să sufoce foarte ușor coroana pomului. Trecem acum la toaletarea tinerei plante. Înainte de a începe toaletarea, este foarte important să dezinfectăm foarfeca cu alcool. Împiedică răspândirea bolilor fungice, ce este foarte important. Coroana e bogată și deasă, un semn bun, dar are nevoie și de puțină intervenție. Reresc ramurile din interior pentru ca lumina soarelui să poată pătrundă printre ele. Totodată este important ca planta să fie aerisită. Altfel, umiditatea și umbra excesivă pot favoriza apariția bolilor fungice, dar și a unor musafiri nepoftiți, cum sunt insectele, care de multe ori se ascund în locurile umbroase și răcoroase. Prin tăiere nu doar corectăm forma, ci și ajutăm planta să crească sănătos. În toaletarea măslinului nu tăiem niciodată vârful lăstarilor, unde se află mugurii de floare, adică locul unde planta va fructifica. Ne concentrăm pe lăstarii care cresc în interiorul coroanei, pentru a permite luminii și aerului să pătrundă, prevenind astfel bolile. Eliminăm și lăstarii care se încrucișează, pentru a evita fricțiunile și leziunile la nivelul ramurilor. Lăstarii tineri, care sunt prea subțiri, trebuie tăiați, pentru a da spațiu ramurilor mai puternice. De asemenea, îndepărtăm grupurile de lăstari care cresc în același punct, pentru a evita aglomerația. Tăierea se face cu grijă, pentru a nu afecta structura plantei, ci pentru a o îmbunătăți. Coroana este acum bine structurată și aerisită. Se poate observa cum am eliminat lăstarii din interior și am lăsat suficient spațiu între ramuri, pentru a permite luminii să pătrundă și aerisirii să aibă loc. Am creat acele spații vitale între ramuri, lăsând planta să respire și să se dezvolte corect. Lăstarii tăiați cu un diametru mai mare de 1 cm le izolăm cu mastic cupric arbicol sau putem opta pentru unul făcut în casă. Se prepară din 100 ml aracet, o linguriță oxid de cupru sau fungicid pe bază de cupru. De altfel adăugăm 2 lingurițe de ulei de floare sau de măsline pentru a da elasticitate acestui produs. Dacă vrei să vezi cum prepar masticul cupric în casă, găsești videoclipul pe canalul meu, iar linkul este în descriere. Acum măslinul e pregătit să-și înceapă viața în grădină. Sezonul următor sperăm la soare, frunze verzi și poate niște măsline curajoase. Iar dacă vrei să ajuți canalul să crească, poți să te abonezi. Cât costă prețul unei cafele? Hai să vedem cine mă oferă astăzi o cafea.